legământ cu Luceafărul. Apropo, tare puțin, nu știu din colegii de aici, dacă am spus vreunul, de aniversarea primului la Adel. Lume mai puțină, în sfârșit. Eu am stat două ori. De la ora 12 fără un sfert până la urmă. Mai târziu, deja... Și n-am văzut pe nimeni. Da, da, da. Dar am stat două ore, fost, m-am închețat și am plecat. A fost ceva dimineața. A fost dimineața. Tu mă știi că noi ne-am mai întâlnit da, la fel. Da, da, da. Eu fiecare an, fie cum... Viscuri mare să nu fie ca să domnul Ghiță, pe 15 ianuarie este nașterea. Păi da. Pe 15 iunie este moartea. Și nu pe 15, cât pe 16 noaptea. Așa. Deci nu este obligatoriu să vii sau să faci o slujbă la mormânt pe 15 ianuarie. Cine vrea merge. Se poate s-a creat obișnuința și foarte bine. Unii merg după amiază, alții merg a doua zi. Mă rog, dar nu spun lucruri broși, am vrut să spun că am găsit foarte puțini oameni, atât am spus. E adevărat că unii au venit mai târziu. Unii au fost la statuie la Ateneu. Dar din ce în ce mai puțini oricum. Alții la Ateneu. Da. Haideți să nu ne... Legământ cu Luceafărul. Așa, zic că mai bine. Se aduc și azi Luceafăr blând, în dar candidă floare și sub o flacără plângând creștin al mânare. Ce viață scurtă ți-a gătit haina calnea sorții, dar ați trecut precum un mit sau vis fugar al morții. Să dea în versul tău ardent iubire și dreptate și ne-ai lăsat ca testament noi ani de nestemate. Comori din litere ai brodat și perle din suspine, scrutând pastelul înstelat în nopți de doruri pline. Când trupul tău preostenit, găsi spre veci hodină, o stea între stele a răsărit ce purul ne lumină. Atunci am scris un legământ sub raza sclipitoare, să-ți fie ziua în alt veșmânt a țării sărbătoare. Vor trece ani prin galaxii și secole vor trece, tu peste vremi vei străluci, nemuritor și rece. Mulțumesc. Cred că nu ne-am întâlnit în aproape de Crăciun. Nu cred că am citit-o pe asta de aia. Am să o citez acolo. În 15 decembrie. În 15 ne-am găsit. Deci asta nu scrisese. Delicată sărbătorii nașterii Domnului. Sărbători cu brazi. Ieri ne albind copilăria, ningă în suflet până azi, amintind cu melancolia sărbătorilor cu brazi. An de an în lumea toată, dragi colindele vestesc, întruparea minunată a împăratului ceresc. Uit că viața se întristează și destinul meu ostil, când în pierți aprinde o rază a eternului copil. Flori de argint se aștept pe seară, peste plaiul adormit, în colinda milenară pentru sfântul răsărit. Fă iar, Doamne, o minune, poruncind din cerul sfânt, neaua gândurilor bune să coboare pe pământ. Steaua veșnic să lumine, ca în această sfântă zi și prin casele creștine să reverse bucurii. Dacă mai permiteți una, pentru că încă e iarnă, iarnă, am avut și nici că e iarnă frumoasă, într-adevăr, și veritabilă, să vedem ce-o venea. Fantezia albă. Sublim ca-n basme ninge afară, de-am și uitat că-s necăjit, și-n dansul fulgilor ce zboară, negrele gânduri au albit. Resimt a cerului esență, albind în timp surplai de vis, ca un ocean de inocență în minunatul paradis. Pudrate orizonturi line se pierd în albe depărtări și peste zările în hermine se desfășoară alte zări. Nici nu mai știu ce-i sub truiene și parcă nici nu vreau să știu. Sub frunte zămislesc alene, idei de prunși și încerc să scriu. E cald în casă și e bine, doar vântul suflă în ferești și scrie pana fără mine în albul iernii dulci povești. Și copleșit de așa splendoare, visez în clipe azurii să fac din al meu dor cărare pe care tu din nou să vii. Te aștept când ațipește seara să fim în brațe amândoi, până s-o întoarce primăvara, să ia zăpada de pe noi. Frumos!